Ceva scout class, Landhawk, ce pune. Ai făcut level pe scout. Bă, ești nebun? Stau. Mai mulți. We have picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Cred că mă enervez iar și joc shotgun tot meciul. Pot să mă bucur de AVP. Scout. Fuck. Gol. Bă, ăla nu ia damage, ce dracu. We have picked up the pigeon. Aoleu. Morți. Enemies picked up the pigeon. Man. Enemies picked up the pigeon. Mamă, ce am. Iar răscrie. Hmm. Enemies picked up the pigeon. The enemy has released the pigeon. L-ai distrus? Nu. A pigeon has been located. Return to the combat area. Avem flamethrower. Enemies picked up the pigeon. Oh, ce rău să mă te cauți acolo. Sunt morți, mătii de jos. We have picked up the pigeon. Enemies picked up the pigeon. Enemies picked up the pigeon.
Vezi în stânga că sunt ăștia aici. Nu, HP, dă-te morți. Fa, nu cred. Picked up the pigeon. Mă terorizează gas grenade-ul ăsta. Bă. Hă? Să nu liniștești. We have picked up the pigeon. Mersi de revive. Enemies picked up the pigeon. Nu unde morți. Bomba atıyorum. Dikkat edin. We have picked up the pigeon. Mamă, ce război e la 24 de playeri. Enemies picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Enemies picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Marș. Enemies picked up the pigeon. Nu! Mamă, cât l-am arătat pe ăsta. Picked up the pigeon. Message written. Pigeon is ready to be released. Băi, ești nebun, am dat 404 de damage. Ce l-am furat? Ce țăran prost! Undeva? Da! E bine. Hai să-i prăjim pe fraieri. We have picked up the pigeon. Enemy picked up the pigeon. Bă, am trecut pe lângă pigeonul. Picked up. Fuck! Ce capru de el! We have picked up the pigeon. Nu, deci dă-te morți. Oh. Enemies picked up the pigeon. Vreau să-mi bat ăla morți. We have picked up the pigeon. M-am bătut singur cu gaz.
Sunt paletă. Release, te rog. Dă-i mă la mă! Ce morți nu erau, frate? A pigeon has been revoked. Băga mea și până la morțului. Bineînțeles. Nu sunt morții, mă. Bă, ce armă are ăla? Dă-ți după ce te omoră. Hai că i-am bătut de încăcat. Aia e, LOL. O să-i dau la mă, trăgeau în el. Bine, pe fut, pe ce pula mea? Pe F, da, takedown. Da, i-am bătut, nu mai are rost acum. We need to deliver one. A, ba nu. Ce? Bă, ce mă încurcă că văd acolo 3 de alea, dar de fapt nu-i semnul ăla de scris gen. Nu mai trageți animalelor. Enemies picked up the pigeon. We have picked up the pigeon. Enemies picked up the pigeon. Ha! Enemies picked up the pigeon. Mamă, ești departe. Nu știu ce întâmplă. Hai, dau release. The enemy has released the pigeon. Bravo. The enemy has lost the pigeon. Mm. A pigeon has been located. Am murit tot a mea și pula. Ia, bă. We have picked up the pigeon. Bă, avea ce-i pula morții și...
Ce mă prăjesc săraci. Nu-ți lua damage să-mi dau deploy. Asta că mi-am dat. În dreapta ta unul. L-am văzut. Bu bomba onlara. Dar nu înțeleg de ce stă pe locul el, bă. Cu pijonul. Așa se scrie mai repede. Da. Da. Da, da, uite. El are fum, are slobosul, bă. Cum? Era în fum acolo. Păi da, dar dacă are masca pusă. Ce? S-a terminat timpul, cred. Nu. Ba da. 2-0. Ba da, ba da. Mai dai una?